Găsiți, dragi prieteni, sunteți pe as.ro live. A început săriturile la garduri, apoi a început săritura în lungime, dar a ajuns la triplu salt. Este unul dintre cei doi medaliați olimpici din istoria atletismului masculin românesc. Din păcate, și o să vedem de ce, din păcate, s-a retras anul trecut. Discutăm despre toate acestea cu Marian Oprea. Bună dimineața și mii de mulțumiri! Bună dimineața! De unde vine ștruțul? E de la Roadrunner ăla, de la Bibi? Nu are legătură cu conotație, da, nu. Dar cine aspect ți-a zis? Mișcarea colegii. Fost, da, foștii mei colegi din liceu. Ștruț, accentul e, da? Nu se știe, nu dacă e o chestie generală, da. Nu, ștruț. Asta e puțin, simplu. Da, e din liceu? Din liceu, da. Am înțeles, deci nu vreun... Deci eram o gașcă destul de mare la începuturile noastre în atletism și dale copilării, să spunem. Da. Fiecare identifică pe celălalt după o anumită caracteristică. Da. Eu înalt, slăbuț, picioare lungi. Strut. Stai, da. Că acum, de-abia acum m-am prins, a intrat fisa mai greu. O gașcă destul de mare de atletism, să-ți dai seama ce spui? Adică... Grupa doar, unui singur antrenor. Ne luându-i în considerare pe ceilalți antrenori. Deci niște vremuri... Da. Noi eram, când am început, peste 20. Din generația mea, școala mea și împrejurări. Bun. Și așa Dar am început. Ai început direct la stadion sau te-a descoperit la școală? Sau cum de la școală. De la școală. Da. Iarăși ceva ce-i greu da. De înțeles acum. Da. Noi facem, generația noastră, facem parte dintr-un sistem care, din păcate, în ziua de astăzi nu mai este urmat. Principiul selecției în general vis-a-vis de ajunsul pe stadion. Nu era prea important sau nu trebuia să știe toată lumea unde e stadionul sau dacă trebuie să faci un sport anume. Pentru că trecând prin procesul normal de educație, aveam și materia numită educație fizică și sport, care era destul de comună la vremea respectivă, anii 90 și începutul anilor 2000, încă se mai practica fără nicio restricție. Și atunci, din punctul meu de vedere, aveai noțiunile de bază pentru orice sport. Adică atletismul nu se punea problema, făceai ceva gimnastică, jucam în echipa școlii la handbal, la basket, adică jucam în echipa școlii, nu că toată școala practica da, sportul. Corect. Asta după cum bine știm, așa se da. Întâmplau lucrurile. Dar tu ai fost mic vreodată? E, da, am fost și eu mic. Cum mic, să nu? Da? Da. Și când de înălțime? Da. Nu, foarte mic, nu. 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 Adică nu, eram tot timpul, nu eram tot timpul cel mai înalt din clasă, dar aproape, da. Pe bune, ai avut pe cineva da, și mai înalt? Și, din cauza faptului că eram cel mai mic de vârstă din clasă. Întotdeauna toate... Am înțeles, da. Comparativ cu înălțimea. Da, da, da. Și de acolo te-a ochit profesor? Se făcea periodic, în fiecare sfârșitul septembrie sau începutul octombrie, cum începea școala, până se punea lumea pe picioare, moartă, da? Dispărută. Se făceau selecții constante. Doamna dirigintă pe care o aveam la vremea respectivă era și profesoară de educație fizică și sport și într-o zi a zis mâine să vii la mai devreme cu o oră că facem o selecție. Veneau de la judo, de la atletism, de la handbal, de la toate sporturile și a venit și atletismul selecție. Deci veneau profesorii toți pe, da, pe care i-ai numerat? Da, știm asta. Nu, dar acum e foarte greu de crezut astăzi cei care se uită la noi. Adică da. Știi că am discutat noi înainte. Acum din 33 de copii într-o clasă, 10 au scutire sau 15. Da, sunt da. Bolnavi de hepatită, de n-au voie să facă efort nu fizic. Nu mai atât de interesant să faci educație fizică, să faci condiție fizică, orice. Bun, și a venit și a zis, Oprea, tu ești bun, te-a luat din prima la... Păi nu, se dau niște norme de control. Acele norme pe care despre luai care, notă da, în liceu. Corect. Așa, și atunci, se dau normele respective sub supravegherea unui specialist. Profesorul antrenor, te vedea da. Imediat. Sunt antrenori, dar profesorul știa deja, profesorul de educație fizică știe deja dacă ai inclinații sau nu. De-aia, din toată clasa zice, tu, duceți-vă că aveți selecție. Și vine antrenorul specializat. Corect, adică nu cheamă pe... Da, nu vine toată clasa, că mai sunt și eu, nu toată lumea e pentru educație fizică. Corect. Nu toată lumea e pentru matematică, pentru fizică și așa mai departe. Și ți-a zis și erau foarte conectate lucrurile astea. Și era, adică, era un proces logic, simplu. Profesorul de educație fizică te trimitea la al sport, ajungeai la atletism, că știi. De la atletism, acolo, din nou, după o perioadă, 6 luni, 1 an de zile, să mai faci o triere, că nu toată lumea rezistă, și așa mai departe. Și urmează... Ai vrut să rămâi? Adică, bun, ai ajuns. Din prima clipă. Da? Da. Deci ai fost atras. Mie mi s-a părut cel mai fantastic lucru pe care puteam să-l fac.
Ce? În anii 90. Vorbesc de anii începutul anilor 90. Dar nu te-a atras basketul, fotbalul, nu, atletismul? Nu, nu. Mergem foarte și la fotbal, jucam, după cum am spus. Dar atletismul... În echipă. Mi se pare, nu știu, atmosfera era diferită. Tot procesul e mai interesant pentru că faci multe lucruri. Mă rog, fiecare are percepția lui, dar contrar simplei percepții, mă rog, pe care nu oricine poate să-și dea seama de specificul sportului în totalitate. Pregătindu-te în atletism, faci o grămadă de chestii, în primul rând. În al doilea rând, grupul, comunitatea, era cel puțin destul de interesantă. Atmosfera și competitivitatea diferită. Te atrage într-o oarecare măsură. Ai început cu garduri? Da, garduri făceam prima dată. Da, Wikipedia e bine acolo ce scrie cu 90 de metri garduri? Da. Exista la asta de nou? Încă există la categoria aceea 90 de metri 90 garduri. De metri garduri. Și având copii, sunt gardurile mai joase și o distanță mai mică, că ești mai mic. După aia se transformă într-o 110. La cealaltă probă de garduri, adică cum e la senior 400 garduri, când ești mai mic e 200 garduri. Da. Ai fost atras și de treaba asta? Da, îmi plăceau foarte mult și gardurile. Dar că am concurat de două ori într-un sezon, într-un an și în sală și afară, am venit pe patru la ambele concursuri și n-am mai avut să mai concurs. N-ai mai frut? Ai zis mulțumesc? Nu. Gata. Nu-mi place să nu iau medalii. Bună asta. Da. Deci de mic ai fost setat pe medalii? Da. N-am fost setat că aveam eu vreo... Așa eram crescuți, educați. E sportiv, trebuie să mergi la concurs, trebuie să câștigi medalii, de-aia te pregătești un an de zile. Deși tu terminasești pe 4, nu erai mulțumit de două ori pe 4 și ai zis gata. Campionatul național din sală și campionatul național de aer liber am terminat pe 4. Da. Bine, aveam și variante. Doamna Anton ne pregătea pe toți și pentru sărituri și pentru gard. Unde se vedea mai special, ai o înclinație în altă parte, lucrezi acolo în mod deosebit, dar lucram și toate celelalte. Și te-ai dus cu cerere, adică să rămână aș vrea să... Nu. A venit natural. Nu că am fost o decizie... Da, gata, nu mai vreau. Nu, a venit natural. Hai să încercăm și lungimea, și săritura în lungime. Ești bun și acolo, merge și la următorul concurs am luat medale la lungime. Altceva. Altă viață. Dar știi aici cu ce să mănâncă triplu saltul înainte? Adică... Înainte să mă apuc de atletism? Da. Nu știam ce să mănâncă atletismul, dar păi triplu saltul. M-am dus prea departe. Nu, vag despre atletism, vag. N-avea momentul... idol chestii din astea, adică vreau să sar precum... Nu, când ai început. Am început, ba da, urmăream... Tot timpul am urmărit. Eu și încă mă mai consider, pe de-o parte, maniac din punctul ăsta de vedere. Aproape de obsesie. De-aia, și până la 38 de ani am ajuns să fac chestia asta. Doare toată caroseria, de jos până sus, dar nu contează. Dar tot nu te-ai lăsat. Nu contează, adică da. A existat impactul ăsta, atracția asta, din primul moment de când am ajuns pe stadion. Știu că te-ai obișnuit să mă vezi la știrile Antena Sport, dar voiam să te surprind și pe YouTube. Mulțumim că ne urmărești și nu uita să te abonezi la canal și notificări. Vizionare plăcută în continuare!